Utilizarea marchizei face cu acest dispozitiv, are un cârlig și răsucim. Se lungește până la 2,5 metri. După ce răsucim cam 1 metru jumate, avem două piciorușe care se trag din interior. Strângem. Aceste picioare sunt flexibile. Le ducem spre exterior. Strângem. Și deschidem până unde avem nevoie. Important este că atunci când ne oprim, picioarele să fie drepte. Le fixăm. După ce am terminat, avem niște cuie speciale în care trebuie să fixăm și ele se bat în cazul în care bate vântul să nu ridice marchiza cu totul. Ca să o strângem, marchiza și picioarele rămân în poziție dreaptă. Începem să rulăm, să o închidem și rulăm până unde putem ajunge cu mâinile să punem picioarele înapoi. Le strângem. În momentul în care ridicăm, această tălpică trebuie spre exterior. Se bagă înăuntru odată aici și odată aici. Același lucru facem și în partea cealaltă. Spre exterior. Trebuie să audă un click. După ce am strâns, închidem marchiza până la capăt.